Credeți că au exagerat cu majorarea impozitelor pe proprietate, impozitelor locale? Cu impozitele locale e o discuție. Tot timpul este o... Bineînțeles că într-o lume perfectă n-ar trebui să existe nici impozite, nici taxe, dar nu suntem într-o lume perfectă. E o discuție filozofică dacă să taxezi proprietatea sau să taxezi munca sau să taxezi capitalul. Păi noi le taxăm pe toate. Toată lumea le taxează pe toate. Contează proporția cu care... Da. Întrebarea pe care o au oamenii următoarea. Ce crede președintele României despre impozitele locale, impozitele pe proprietate, casă, mașină și teren, cu cât au fost ele majorate la începutul anului, dacă este exagerat sau majorarea asta chiar era necesară? A fost o analiză, bineînțeles că toate lucrurile astea sunt decise la nivel de guvern-parlament. A fost o analiză pe deficit și cum facem ca din anumite taxe să reducem acest deficit și o parte importantă din deficit s-a redus prin TVA, cunoașteți opinia mea, o altă parte s-a redus prin majorare de taxe pe proprietate sau locale, cum le spuneți.